Venind de departe, înfrânt, cavalerul se așează pe o piatră gândit. În zare își vede castelul iubit, cu flamurile-i mândre fluturând în asfințit. O clipă e atins de aripa dorului și-o lacrimă-i răsare în colțul ochiului. El rey lo entregó a su peor enemigo, Simón de Montfort, para que fuera recluido y custodiado hasta su mayoría de edad, cuando se casaría con la hija de este.